Leagă primăvara, scuturându-și cele 12 cojoace. Acest timp, oamenii tot foloseau pentru greși și descântece, iar fetele pentru alinarea dorului și aflarea simțului. 12 cojoace am îmbrăcat și în turma de ori am mânat. În munte, când m-am dormicat, de soare m-am apropiat. De la soare mă încălzeam și câte un cojoc scoteam. Pe toate le-am dezbrăcat și apoi le-am scuturat. Dar voi de ce v-ați oprit? Că ne-am încălzit! Mai tare, că nu am auzit. Că ne-am încălzit! Dar voi de ce nu dați? De ce tot stați? Vrem să întrebăm! Atunci întrebați. Ai scuturat cojoacele? Le-am scuturat! Ai scuturat cojoacele? Le-am scuturat! Ai scuturat cojoacele? Le-am scuturat și apoi am înghețat. Oamenii, pentru a se proteja de soare, își făceau amulete și purtau mărțișoare, ca să apere de ele, de vrăji periculoase și de zile grele. Firul mărțișorului se leagă în piept, el aduce speranță și lumină, se renaște natura, inimile se deschid, el aduce în suflet căldură. Bucurați-vă, oameni, a venit primăvara, a venit sărbătoarea mărțișorului.
ceva de mult, bunicele noastre, după ce purtau marțișorul, toată luna martie, la sfârșitul lunii, ieșeau într-un spațiu deschis sau pe malul râului și aruncau marțișoarele în sus pe soare, rugându-i să-mi schimbe ceva pentru sine. Sfinte soare, sfinte soare, dăruiește mărțișoare, în locul lor tu mă ferești, de pe struce mă negrești, și tu dă-mi albețe și fă-mi fața ca o floare. Sfinte soare, sfinte soare! 1, 2, 3. Mulțumim ansamblului Mucuren! Diplomă de onoare